Salut, prietenii mei! Am fost și eu la cumpărături și haideți să vă arăt și vouă ce am cumpărat. Cumpărat aici un aluat pentru pizza. Vreau să fac o pizza. Napolitane. Cornuri cu șampanie, prieteni. Astea-mi plac foarte mult. Am cumpărat foarte multe de astea. Ia uitați, prieteni. Bomboane. Am cumpărat ciuperci, prieteni. Ciuperci pentru pizza. Nu aveam și am zis să cumpăr. Paste, prieteni. Astea îmi plac cel mai mult, pastele astea. Sana. Sana îmi place să beau câte o cană, două pe zi. Prieteni, foarte bună Sana. Sana, lapte bătut, mai îmi place chefir. Eugenii. Am cumpărat din acestea caprice. Sunt foarte bune, să știți. Am mai mâncat și sunt foarte, foarte bune, prieteni. Am un prieten de mănâncă și el ceva de genul. Uitați cum arată, prieteni. Să vedem. Bineînțeles, suc. L-am prins și la ofertă. Ați văzut că este foarte bună o doză de suc după ce mâncați. M-a rămas un corn aici, rătăcit. Șuncă feliată, prieteni, pentru sandvișuri. Eu am luat-o pentru pizza. Brânză topită cu smântână, prieteni. Pentru sandvișuri. Este foarte bună, să știți, îmi place foarte mult. Din acestea, prieteni, sunt foarte bune, mentolate. Cașcaval, prieteni.
din partea aia de la noi, de la Rucăl. Foarte bun. Am cumpărat și un ardei. Nu este chiar așa de scump. După cum vedeți și voi, un ardei de ăsta Capia. Cam atâta, prieteni. Bine, prieteni, vă pup, vă salut. Nu uitați să dați un like, o distribuire de aia puternică. Așa. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, la Mădălin Costea. Vă pup și vă iubesc, prieteni. La revedere! Numai bine!